Haideți să mergem mai departe și fie ca Dumnezeu în continuare să-și reverse slava sa, gloria sa peste noi și noi să fim ațintiți la El. În următoarele momente aș vrea să ne deschidem mine, să ascultăm un mesaj de la invitatul nostru special, domnul Cristian Terheș. Îl invit în față, europarlamentar, este prietenul nostru, prietenul Vocea Creștinilor. Și va avea un mesaj pentru noi. Înainte de a fi europarlamentar, dânsul a fost și este și preot. Aveți cuvântul, domnul Cristian. Îi mulțumesc fratelui Lazar de Goc pentru această expunere pe care a făcut-o, vorbind despre versetele din Apocalipsă, care ne revelează ceea ce se va întâmpla înainte de venirea Domnului. Vrând nevrând mă gândeam la ce se întâmplă pe la Bruxelles și ce legi avem pe acolo și zic, mă, acum știu că nu știm nici ziua, nici ceasul, dar văzând oarecum semnele de astăzi, nu poți să nu te gândești oare când ne mai rabdă Dumnezeu pe acest pământ, când facem ceea ce facem. Și dat fiindcă dânsul a început cu un banc despre un ceferist, încep și eu cu un banc despre un ceferist, că se leagă cu discursul de astăzi. După ce o viață întreagă un om a lucrat la căile ferate române, era frânar din ăla, știți, care bate cu ciocan. Zi de zi, noapte de noapte, când era în tură, pe lângă fiecare tren care se oprea în stația lui, bătea cu ciocanul. Și după 50 ceva de ani de muncă, se pensionează omul, vine ministrul transporturilor, o grămadă de politicieni, să-l felicite pe acest om că toată viața lui și-a făcut un job exemplar, bătând cu ciocanul roțile respective. Și la final îl întreabă și pe el: dom'le, dacă aveți ceva să ne transmiteți și nouă, după o viață de muncă. Și omul se ridică și spune, cumva inocent: totuși, dom'le, acum după 50 de ani, îmi spune și mie, de ce o trebuie noi să batem cu ciocanul roțile alea? Deci, oarecum, să știți că se potrivește cumva învățătura din această... din acest banc, să spun, cu ceea ce se întâmplă astăzi. În special cu creștinii. Pentru că foarte mulți sunt exact ca acest om. Duminică de duminică, zi de zi, intră într-un ritual. Dacă sunt ortodoxi, fac o grămadă de slujbe. Sau greco-catolici, sau romano-catolici. Dacă sunt protestanți, citesc Biblia. Dar se rezumă totul la un ritual. Și către final, dacă stai și te uiți la ce fac și care e efectul muncilor în societate, e aproape zero. Pentru că dacă creștinii ar fi fost cu adevărat exact cum Biblia ne cheamă pe toți să fim, și aici nu vorbesc de o confesiune, vorbesc de creștini, poate lumea asta, nu poate, sigur, lumea asta ar fi mai bună. Și avem un cuvânt pe care Iisus îl spune când e ispitit de cineva: cuvine se a dat dajdie cezarului, taxă, impozite. Și Iisus ia un dinar, să uite, zicea, cui capi pe banul ăsta? Păi a cezarului. Și Iisus spune, dați cezarului cele ce sunt ale cezarului și lui Dumnezeu cele ce sunt ale lui Dumnezeu. Remarcați conjuncția pe care o folosește, nu zice sau. Sau una, sau alta. Nu zice numai una, fără alta. Ci zice și. Pentru că pentru fiecare dintre noi, ca și creștin, avem o dublă obligație. Odată față de Dumnezeu și apoi față de societate. Obligația față de Dumnezeu o îndeplinim fiecare în funcție de, mă rog, confesiunea, să spun, pe care o avem. Dar obligația față de societate. Pentru că se leagă cele două. Că vorbeam de Apocalipsă, aduceți-vă aminte de cuvântul din Apocalipsă, din capitolul 13, versetul 16, care vorbește despre fiara respectivă care silește oamenii. Știți bine ce să facă. Dar verbul esențial aici este a sili. Nimic ce de la Dumnezeu nu silește. Pentru că dacă mergem în cartea Genezei, o să vedem că în momentul în care Dumnezeu a creat raiul, în mijlocul raiului a sădit doi copaci, doi pomi. Ambii cu fructe, bune de mâncat. Înțelegem din raționamentul Evei după ce a fost ispitită de Satana.
Unul era pomul cunoașterii binelui și a răului, celălalt era pomul vieții. Și remarcați cumva poziția diferită a lui Dumnezeu față de om și a fiarei față de om. Pentru că în timp ce fiara despre care Apocalipsa ne vorbește spune că silește, Dumnezeu lasă liber pe om. Și repet, segmentul acela din creație, din facere. Pune doi pomi în mijlocul grădinii, zice. Stăteam și m-am gândit, de ce nu i-o pus pe unul într-un cap, pe unul în altul? Adică dacă mergeai să fugi după pomul cunoașterii binelui și a răului, te îndepărtai de pomul vieții și invers. I-a pus totuși în mijloc. Pentru că era la o ridicare de mână, alegerea ta, libertatea ta de a alege binele și răul și implicit moartea, că așa a fost, sau viața. Un alt lucru pe care Dumnezeu nu l-a făcut. N-a pus gardă în jurul pomului ăla cu cunoașterea binelui și a răului, că putea să o facă. Dar ce creație era aceea în care omul n-ar fi fost lăsat liber? Pentru că libertatea vine cu responsabilitate. Vedeți, această credință pe care noi creștini am moștenit-o de la iudei, că de-aia și vorbim astăzi despre valorile iudeo-creștine, că nu le poți separa pe cele două, își are de fapt rădăcina în această valoare fundamentală a libertății care vine după viață. Ceea ce noi numim astăzi democrație, că ne place, la mulți ne place să se laude cu democrația de astăzi, cu statul de astăzi, are la bază de fapt exact această valoare fundamentală a vieții și a libertății. Dar libertatea îți vine cu responsabilitate, nu se poate una fără alta. În anii 30-40, un mare gânditor francez, Jacques Maritain, a spus un lucru și citez: democrația va fi creștină sau nu va fi deloc. O democrație necreștină conduce la tiranie sau anarhie, ca să-s cele două extreme. Ori ai reguli foarte stricte, pumnul de fier a statului asupra omului și avem tiranie, sau nu mai avem nicio regulă și anarhie. Și remarcați, dacă ne uităm în decursul istoriei și a umanității de 2000 de ani de la Iisus încoace, dar și a formării statelor, inclusiv a statului român, valorile iudeo-creștine au fost fundamentale pentru a crea ceea ce numim astăzi stat. Că nu se poate organiza societatea. Și nu o spun eu. Uitați-vă în Vechiul Testament. Poporul evreu, după ce a ieșit din robia egipteană, în acei 40 de ani de periplu prin deșert, acei ani au fost folosiți de Dumnezeu pentru a educa pe evrei să-și formeze instituții ca odată ce au intrat în țara promisă să poată stăpâni pământul, că nu pot stăpâni pământul fără instituții. Și așa și-au creat căpeteniile. Așa și-au creat judecătorii. Așa s-au dat o grămadă de legi. Adevărat cod penal, a zice astăzi, și cod de procedură penală. Ba și cod civil și de procedură civilă. Dacă sunt juriști din sală, îi invit să citească din perspectivă juridică Torah, Pentateuhul, primele 5 cărți din Biblie. Și vor fi șocați câte versete din Biblie se potrivesc cu articolele pe care și România astăzi le are în codul penal, de procedură penală, civilă și de procedură civilă. Pentru că esența statului modern, democratic, numit de noi occidental, are la bază valorile iudeo-creștine, care pornesc de la credința noastră, bazată exact pe acest cuvânt, că omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Pentru acest motiv, omul are o demnitate distinctă de absolut orice altă creație a lui. Pentru că dacă păcatul Evei și al lui Adam s-a răsfrâns și asupra restului creației, asupra animalelor, că ne spune Biblia lucrul acesta, răscumpărător n-a trimis Dumnezeu și pentru animale, ci numai pentru noi. Din acest motiv, din perspectiva creștină, omul are o a doua valoare. Că deși păcătos a fost,
Pentru el a venit cineva și a murit pe cruce. Și acesta e motivul pentru care statul, cel puțin în viziunea occidentală, obligația statului este de a sluji omul, pentru că omul are o demnitate aparte, odată fiind creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și răscumpărat de Dumnezeu. Așa s-a format ceea ce numim astăzi statul modern. De câțiva zeci de ani însă, asistăm la o eliminare, la o scoatere, exact cum ai un clește care vrea să scoată un cui. Și scoate. Eliminarea acestor valori iudeo-creștine de la tot ceea ce noi numim astăzi stat modern. Și vezi cum încet valorile și demnitatea umană este pervertită. Săptămâna trecută am avut la Strasburg o dezbatere, o dispută foarte aprinsă pe așa numita convenție de la Istanbul, care vine și îți redefinește ceea ce înseamnă o femeie. Femeia în viziunea acestei convenții de la Istanbul, care, mă rog, titlul convenției sună foarte optimist și nu știu cine n-ar putea susține obiectivul pe care această convenție îl are și citez, prevenirea și combaterea violenței împotriva femeilor. Este cineva care ar susține violența față de femei? Mă îndoiesc. Dar când deschizi convenția respectivă, prima întrebare care, sau prima articol pe care scad ochii este ce e o femeie? Și se redefinește ca fiind o chestiune ce ține de gen. Ce e genul? Un construct social. Adică noi de aici din sală decidem ce e o femeie. Nu mai recunoaștem femeia ca femeie. Cine decide, noi votăm, agreăm asupra ceea ce e o femeie. Și asta schimbă tot. Și totul se rezumă la limbaj. Pentru că dacă Dumnezeu a făcut totul prin cuvânt, Dumnezeu a zis și s-a făcut. Lumea a fost creată prin cuvânt. Scriptura ne învață în partea cealaltă că distrugerea lumii de cel rău tot prin cuvânt se face. Dacă nu ai stăpânirea cuvintelor, sensul termenilor, foarte ușor riști să fii păcălit, înșelat, mințit. Și deși legea spune un lucru, sensul cuvintelor din lege să-ți spună cu totul altceva. Și exact la asta asistăm astăzi. Și am și avut o dispută cu o socialistă care se luase de mine și de alți colegi. Dom'le, voi de pe dreapta, zice, voi aveți o problemă cu drepturile femeilor. Și eu spun, dom'le, voi nu mai puteți defini ce e o femeie. Cum puteți voi da legi care chipurile apără drepturile femeilor? Voi nu mai știți defini ce e o femeie. Și uitați-vă, dacă voi aveți prieteni, rudenii în America, mai ales la universități, pui o dezbatere asiduă în universitățile americane, voi vă dați seama unde am ajuns astăzi ca societate? Noi, în loc să vorbim despre ce am putea face să ajutăm societatea să treacă peste nenorocirile care au fost și în perioada pandemiei și câte probleme sunt, să ai un job mai bine plătit, să ai economie prosperă, să ai salarii, pensii. Noi stăm și discutăm ce e o femeie. Pentru că totul se rezumă la limbaj. Și din păcate suntem în această situație, nu o spun ca o critică la adresa creștinilor, ci ca o constatare tristă. Pentru că creștinii au început să tacă. Și au tăcut nu de azi, de ieri, din păcate de vreo 3-4 generații. Și în primul rând au tăcut pentru că n-au avut în vedere această chemare duală pe care însuși și Iisus ne-a adresat-o. Dați cezarului ce sunt ale cezarului, dar și lui Dumnezeu cele ce sunt ale lui Dumnezeu. Cele două nu sunt în contradicție, ci de fapt se completează una pe alta. În timp ce noi creștinii ne-am auto-exclus din viața publică și ne-am închistat cumva în biserici, le-am făcut mari, frumoase. Că aici când te duci, nu mai vorbesc de confesiuni, tăi la tine colțurile. Dar oare numai 10% din creștinii ăia care au făcut biserici, dacă erau și în societate? Vă spun eu, societatea era mai dreaptă decât astăzi. Era mai prosperă decât astăzi. Pentru că Scriptura ce te face e să înțelegi mereu că într-o funcție publică fiind, da, ai o anumită autoritate care ți s-a încredințat prin vot sau prin numire de cineva. Dar tu ai autoritatea respectivă nu pentru tine. Și nu pentru a o folosi să opresezi oamenii, ci să ridici oamenii. Asta e ceea ce Biblia ne învață, pentru cine citește. Dar ce te faci când tu deja ai
generație după generație de oameni în societate și de oameni politici care nu mai cunosc acest cuvânt. Zice, bă, dacă am toată puterea, nu mi s-o da mie puterea de a lega și dezlega, îi bagă în casă, îi strâng, îi fac, închid biserici, fac cutare, am văzut ce s-a întâmplat. Pentru că aici se ajunge când nu mai ai un astfel de reper. Și e important pentru noi creștini și acesta e importantul mesaj cu care vine astăzi. Să înțelegem puterea cuvântului. Iar acest cuvânt trebuie mărturisit. E important să fie mărturisit și în biserică prin rugăciune, nu contest asta. Dar e important să fie mărturisit în societate. Pentru că marea majoritate a oamenilor astăzi, să știți, nu sunt în biserici, sunt în afara bisericilor. Din vari motive. Oamenii aceia au nevoie să audă cuvântul nostru. Păi dacă noi nu-l zicem, cine să-l zică? Că de-aia și psalmistul, zicem psalmul 58, versetul 1, oare tăcând faceți voi dreptatea? Oare tăcând? De-aia am și zis, și m-a bucurat invitația de astăzi și am și acceptat-o, vocea creștinilor. Astăzi asistăm la o preluare ostilă a tuturor simbolurilor, legilor, filozofie iudeo-creștine care ne-a adus unde suntem astăzi. Cei care ați poate studiat dreptul sau care sunteți interesați de subiect sau de un principiu fundamental a unui stat democratic este separația puterilor în stat. Ați auzit de principiul acesta? Știți cine l-a gândit prima dată? Școlile de drept spun că un filozof francez, Montesquieu. Total fals. Ia mergeți în cartea Exodului și vedeți Moise. Când se tea la judecată și vine socrul său și spune, ce faci aici? Că ăsta a judecat din dimineață până seara. Toată lumea cu orice problemă venea la el. Și socrul spune, bă, ce faci? Păi zice, judec și le dau și învăț cuvântul și legile. Și... bă, stai un pic, zice. Că te vei prăpădi tu, zice, și se va prăpădi tot poporul. Că tu le faci toate, nu se poate. Și atunci ce zice? Învață-i pe popor cum să trăiască, cum să respecte legea și pune în popor judecători și căpetenii. Exact două dintre cele trei puteri din stat. Puterea judecătorească și puterea executivă. În altă parte spune Dumnezeu lui Moise, fă dreptatea și numai dreptatea și vei stăpâni pământul. Asta e important pentru judecătorii și de astăzi. Câți dintre voi ați avut procese și nu v-ați simțiți îndreptățiți după judecata din instanță? Conform sondajelor, 70-80% din românii care au fost în instanțe s-au simțit îndreptățiți de judecata pe care au făcut-o judecătorii. Păi remarcați cum încet, dar sigur, puterea în stăpânirea pământului să desparte, să dezbină societatea. Că nu mai ai cine să-ți facă dreptate, cine să te unească. Și de aici pornești. Când dezvolți o societate fără a avea la bază valorile iudeo-creștine și nu vorbesc aici de credința creștină ca virtute personală, că recunosc și dreptul unuia, nu zic, mă rog, îmi pare rău de omul respectiv, dar are și el dreptul să nu-l accepte pe Iisus în sufletul său ca Domn și Dumnezeu. Aia e problema lui. Dar nu putem ignora faptul istoric de netăgăduit că această societate vestică pe care o tot clamăm s-a format pe valorile iudeo-creștine. În momentul în care scoți aceste valori de la bază, întreaga societate ți se năruie și asistăm la lucrul acesta în momentul de față, inclusiv la nivelul Uniunii Europene. Câte lume știe astăzi că de fapt cei care au creat Uniunea Europeană au fost creștini practicanți. Problema lor, că tot am vorbit de Pavel, au zis, domnule, după al doilea război mondial, cum îi punem împreună? Și pe nemți, și pe francezi, nu doar să se ierte reciproc, ci să se reconcilieze, adică să stea la aceeași masă și să lucreze împreună. Și citind din Biblie, rugându-se împreună, au venit cu această idee, să conlucreze economic și în felul acesta să evite războaiele. Și s-a întâmplat lucrul acesta. Că datorită lor n-a mai avut război în Europa, după al doilea război mondial până în prezent. Dar exact cum a spus Jean Maritain și citat de Schumann, în momentul în care scoți din democrație creștinismul și recitesc, o democrație necreștină conduce la tiranie sau anarhie. Și exact aici suntem. Din acest motiv, cumva invitația mea și chemarea mea este să fiți conștienți, să aprofundați acest minunat dar
pe care cu toții l-am primit, fiind creștini, dar să nu rezumăm această credință creștină doar la partea de a aduce lui Dumnezeu cele ce sunt ale lui Dumnezeu, alea sunt importante și nu le tăgăduiesc. Să nu uităm și partea cealaltă, de a fi activi în societate. Și nu o spun eu, Pavel o spune. La finalul scrisorii către Efeseni, unde spune să ne îmbrăcăm cu toate armele. Țineți minte armele respective? Prima zice, încingeți mijlocul vostru cu adevărul. Nu poți sta drept în societate, strâmb. Nu poți să stai drept în minciună. Ai nevoie să fii încins cu adevărul ca să poți să stai drept. Chipeș. Al doilea lucru zice, puneți platoșa neprihănirii pe piept, ca să acopere inima. După aia zice, încălțați sandalele voastre cu Evanghelia păcii. De ce sandale? Sandalele la un soldat roman aveau niște crampoane, niște crățele din astea, niște țepi. Și când erau atacați și stăteau în falangă, se puneau în pământ, nu mai dădeau înapoi, ci mergeau tot înainte. Unde suntem noi creștini astăzi? Mai facem asta? Că nu spun eu, Pavel o zice. Noi de generații ne-am tot dus înapoi, am tot și ieșind din societate și ascunzându-ne în biserică, vedem ce se întâmplă astăzi în societate. Că să sperie părinții, zice, domnule, prinde droguri, păi, tot, păi da, dacă nu mai ai cine să spună, bă, nu e ok să te droghezi, nu e ok să te expui pe internet, nu e ok să faci o grămadă de lucruri. De unde să învețe copiii lucrurile acestea dacă nu e cine să le învețe? Zice Pavel, după aia, puneți coiful mântuirii, adică mintea să fie mereu sus. Dar vedeți picioarele implantate în pământ. Nu zice să fie aerian. Nici cu mintea, nici cu picioarele. Puneți shield-ul, scutul credinței. Astea toate sunt arme defensive. Și menționează o singură armă ofensivă. Știți care a fost aia? Sabia cuvântului. Exact. Adică limbajul. Noi ce am făcut cu sabia asta? Băgat-o în teacă. Poate ne-am îmbrăcat cu restul armelor. Dar sabia am pus-o. Păi nu e așa. Că dacă noi nu folosim sabia cuvântului, nicio grijă o folosesc alții. Și de-aia suntem unde suntem. De-aia a ajuns lumea de astăzi să numească binele rău și rău bine. Că noi am tăcut. Un alt amănunt important vis-a-vis de acest cuvânt, să spun. În această îmbrăcăminte pe care Pavel o menționează și face referire la îmbrăcămintea soldatului român, romanii aveau și alte arme ofensive. Avea javelinul. Avea sulița. Nu? Când sutașul a pus coasta lui Iisus, o-a pus-o cu ce? Cu sulița. Nu? Și a creat o rană de Toma, zice, până nu vei pune eu mâna mea în rana lui, nu o să cred. Dar remarcați că mai avea arcul cu săgeata. Aruncătoare, fel și fel de al. Dintre toate armele ofensive pe care le avea la dispoziție soldatul roman, Pavel alege pentru creștini doar sabia cuvântului. Știți ce înseamnă asta? În engleză poartă numele de close combat. Lupta de aproape. Asta înseamnă că în societate, fiecare acolo unde suntem, să ieșim în lume și să vorbim exact despre aceste valori. Adică această voce a creștinilor să se reaudă astăzi pentru ca cei care aud să creadă, iar crezând, să aibă viață veșnică. Mulțumesc, lăudat să fie Iisus!